top lighting switches on automatically. Think I might be over my troubles. Hello, I'm trying to see if this lighting is good. Are you gonna do it in Romanian? Yes. Stop dreaming of your dream home. I don't know, it looks quite clean. Bună ziua, prieteni! Matei aici. Mă aflu astăzi într-un loc super special în Hong Kong, unul dintre orașele mele preferate, și venind aici în drum spre Hong Kong, am venit din Malezia de dimineață. Cumva aveam așa o stare foarte introspectivă și mă gândeam la ce aș putea exact să fac ca și content, nu numai să vă arăt, dar să vă și vorbesc. Și m-am gândit că în ultimele luni am primit foarte multe întrebări de la oameni din viața mea care nu stau în Dubai. M-au întrebat de foarte multe ori cum este viața în Dubai, de ce am ales eu să mă mut în Dubai, care a fost experiența mea până acum, plusuri, minusuri, un ansamblu, ca să spun, a experienței mele de acolo. Mă gândesc și faptul că nu sunt în Dubai în momentul ăsta mă ajută cumva să-mi deschid un pic ochii și să mă uit dintr-un punct de vedere obiectiv. Bun, și ca să începem cu icebreaker-ul, cu întrebarea întrebătoare, de ce am ales să mă mut în Dubai? Ca să vă explic, să vă dau un pic de context despre background-ul meu și despre viața mea, eu am plecat din România la 14-15 ani și de atunci am fost pe drumuri în ultimii ani ai vieții mele în continuu. Am locuit în UK, am locuit în Elveția și acum, după aceea, m-am mutat în Dubai. Odată ce mă apropiam de finalul facultății, am tot simțit nevoia de o schimbare. Chiar dacă Elveția a fost și va rămâne unul dintre locurile mele de suflet, unde mă simt ca acasă, eu am crescut și cu o pasiune foarte mare, evident pentru călătorii, dar mai ales pentru Orientul Mijlociu. Am fost foarte atras de această regiune a lumii de când eram mic. Și doi, evident că voiam să mă aflu într-un loc în care există foarte multe oportunități. Și în momentul acela, 2023, când am terminat eu facultatea, a avut foarte mult sens pentru mine să fac această mutare, pentru că știam și multă lume care deja o făcuse, alumnii de la mine la facultate, alți oameni din Londra, din România, și așa mai departe, care mi-au explicat cât de multe oportunități se aflau și se află în continuare în Dubai. Acum, experiența mea personală în Dubai. Cred că v-aș minți dacă aș spune că a fost o mutare ușoară. Dacă cauți pe internet, pe Reddit, la mutare în general, mereu o să ai cei 200 de influencer care o să-ți spună că mamă, Dubai e cel mai simplu să te muți, că e atât de ușor, că doar trebuie să vii și să faci viza și nu e birocrație și e amazing. Lucruri care, din punct de vedere birocratic, complet adevărat. Sunt complet de acord cu chestia asta. Procesul fizic de mutare în Dubai este unul foarte simplu, numai că mutarea din punct de vedere psihic, cel puțin pentru mine și unde eram eu în perioada aia a vieții mele, nu a fost neapărat o mutare ușoară. Odată ce am ajuns, cumva a fost evident și un șoc cultural la care mă așteptam. Hey guys, we have some... No. Numai că, în același timp, schimbarea trecând de la un loc cum e Elveția, unde totul este mult mai peaceful și ai cumva un complet alt ritm de viață, să ajungi în Dubai, unde este un haos inimaginabil at any given moment, a fost clar o schimbare care nu a fost ușoară pentru mine. Nu pot zic că nu m-am bucurat de ea, a fost fun, numai că da, în primele luni, într-adevăr, au fost momente în care poate am avut dubii referitoare la mutare și dacă chiar a fost decizia bună pentru mine. Acum, nu pot să fiu orb și nerecunoscător la un element extrem de important. Faptul că nu m-am mutat în Dubai singur. Iar acest lucru, faptul că eu am ajuns în Dubai împreună cu 4 prieteni foarte buni, nu prieteni buni, chestia asta cred că la momentul respectiv a schimbat totul pentru mine. Pentru că Dubai, chiar dacă e un oraș fun, este un oraș în care poți foarte, foarte ușor să te pierzi din punct de vedere psihic. Pentru că este un oraș în care toată lumea vine
cu un scop de fapt, să lucreze, să facă bani. Un oraș în care lumea vine, stă un an, stă 2 ani, stă 3 ani și după pleacă la următoarea destinație. Odată ce m-am văzut acolo înconjurat de ei, clar a făcut chestiile mult mai ușoare pentru mine și m-am simțit mult mai bine și mult mai puțin singur. În afară de asta, experiența personală, și la asta voiam să ajung de fapt, o pot împărți în două, părțile pozitive și părțile negative. Și aș vrea să încep mai întâi cu părțile pozitive, că despre ele sunt cele mai multe și cred că despre ele de fapt e cel mai important să discutăm. În primul rând, unul dintre lucrurile pe care eu le văd cele mai adevărate în Dubai este că este cel mai convenabil oraș în care ai putea să locuiești. Vă jur că nu puteți să vă imaginați, dacă nu ați fost în Dubai, până la ce punct toate serviciile pe care în Europa sau în vest în general tu trebuie să le faci de unul singur, deci nu le numim servicii, toate task-urile pe care trebuie să le faci în Dubai sunt servicii. De la faptul că dacă te decizi să mergi să-ți faci cumpărăturile, că cam toată lumea le comandă, dar să zicem că te decizi să mergi la Carrefour, la Waitrose, la whatever ce supermarketuri sunt, o să ai mereu pe cineva care în primul rând îți împachetează cumpărăturile și în al doilea rând ți le duce la mașină. Pentru tine pe gratis, nu se așteaptă neapărat la vreun bani. Evident, cum am spus, majoritatea lumii comandă chestiile astea, deci nici măcar nu se pune problema în cele mai multe cazuri să mergi la cumpărături. Pe lângă asta, există atâtea servicii de food delivery, Deliveroo, Careem, Talabat, InstaShop. Și astea sunt doar câteva pe care pot să le numesc eu așa acum, off the top of my head. Sunt oameni care își comandă micul dejun, prânzul și cina, toate pe aceste aplicații de delivery. Eu am încercat să fac chestia asta, de ce să vă mint, am încercat să o fac și după o lună am simțit că nebunesc, efectiv. Și cumva, pe lângă asta, își pierdea și tot farmecul ăla, să zici, bă frate, da, vreau să stau, nu știu, într-o sâmbătă seară sau într-o vineri seară să-ți comanzi ceva la tine acasă sau să, nu știu, ești cu prieteni și îți comanzi un Mac, o pizza, un whatever, știu, așa urmă, habar n-am. Asta poate o văd eu în modul ăsta, evident, poate pentru alții, de-aia și pun ca un lucru pozitiv, e foarte convenabil. Sunt alți oameni care vor să gătească și faptul că poți iei un prânz la 3 euro, 4 euro pe aplicații, ok, mega cool, știi? Dar da, este atât de convenabil să locuiești în Dubai. Ți s-a stricat mașina, vine unul la repair shop să-ți schimbe bateria, de exemplu, în mijlocul străzii în 5 minute la tine. Ai rămas fără benzină, nu o să faci niciodată pana prostule în Dubai, pentru că există o aplicație se numește Cafu. Acest Cafu vine oriunde te afli, că ești acasă, că ești pe stradă, că ești la restaurant, whatever, și îți face plinul. Fără niciun fel de glumă, există acest delivery service. Pe locul 2 o să pun vremea. Eu știu că acum fac un romanticizing de ăsta la o zi de toamnă, care, nu știu, e foarte cozy și așa, numai că majoritatea zilelor de toamnă, zilelor din noiembrie când ești în Europa, nu sunt pleasant, nu sunt plăcute. Adică faptul că eu în noiembrie pot să mă trezesc și fără să am un șoc termic și ies pe balcon și sunt 23-24 de grade, e minunat. Și chestia asta cumva duce și la punctul numărul 3, care este lifestyle-ul din Dubai. Pentru că este foarte frumos afară, fiecare moment liber și fiecare weekend se simte ca o vacanță. Chit că e, nu știu, februarie sau că e aprilie sau că e octombrie, în fiecare weekend eu cu prietenii mei o să fim la plajă de dimineață, pot să merg să stau să citesc un pic în soare, sau o să fiu la alergat pe lângă plajă, sau poți să mergi la piscină, sau poți să faci activități afară. Which is pretty cool când stai să te gândești. Și asta e o chestie foarte importantă care face mare parte din lifestyle-ul meu, respectiv faptul că pot să stau afară în majoritatea lunilor din an. Ceea ce, again, super tare. Alte elemente ale lifestyle-ului, evident, când zice cineva lifestyle în Dubai, te gândești la toate restaurantele și la toate cluburile și la toate lucrurile și experiențele de lux pe care poți să le faci. Vreau să vă spun că și eu am avut șansa, Doamne ajută, să călătoresc foarte mult la vârsta mea. Sunt puține locuri care au o varietate și o gamă atât de diversă de mâncare și de restaurante cum are Dubaiul. În continuare, eu am impresia că am văzut, din punct de vedere a scenei culinare din Dubai, cred că am văzut, nu știu, 40%, 30% și mă așteptam până acum să fi fost expertul la toate restaurantele și am impresia că mereu când sunt în Dubai mai multe luni la rând și descoper mai multe restaurante, am impresia că încep să le știu și după peste 2 luni te uiți pe o listă și deja s-au deschis alte 10 restaurante și s-au închis alte 10 restaurante. Țineți cont că
the average lifespan la un restaurant în Dubai este de 7 luni, atât de repede se deschide și se închide un restaurant pentru că competiția este pur și simplu mult prea mare și cumva din cauza aceasta ai survival of the fittest, deci practic numai ce este cel mai bun rămâne și cumva știi că în multe locuri în care te duce o să ai o super experiență. Deci, din punct de vedere al lifestyle-ului și dacă ești cineva mai curios care vrea să experimenteze și toate chestiile de party normal și fun-ul și așa, dar și cineva care e pur și simplu curios din punct de vedere cultural, atunci go for it, Dubai este un super loc pentru genul ăsta de experiențe. Pe locul 4 sunt personal finances și sistemul de taxare și tot ce înseamnă taxarea în Dubai. Eu sunt de părere că banii la vârsta noastră au un rol important, dar nu un rol definitoriu. N-ar trebui să fie esența vieții tale când ai, când ai sub 25 de ani, când ai sub 30 de ani, poate chiar. Numai că, locuind în Dubai, ai acest privilegiu de a nu plăti taxe pe banii pe care îi încasezi și, evident, asta este un avantaj foarte mare din punct de vedere al finanțelor personale și din punct de vedere al taxării. Dubai este un loc super ok în care poți să-ți faci traiul foarte, foarte bine și cumva, evident, chestia asta se leagă și de lifestyle-ul de care vorbeam mai devreme. Te ajută practic să-ți construiești viața într-un mod fun, mai ales la o vârstă tânără, unde poate nu ai bagajul ăla emoțional de situații și de oameni care să depindă de tine financiar, cum e, de exemplu, situația mea în momentul acesta. Și, în final, locul 1, cel mai, cred că zic așa, bun aspect la viața din Dubai este, și nu vă veți aștepta la asta, dar este poziționarea sa geografică. Unde este Dubaiul pe glob? Cum am spus mai devreme, eu am avut șansa să călătoresc foarte mult în viața asta până acum. Locuind în Dubai a schimbat totul pentru mine din punct de vedere de cât de ușor este să călătorești dintr-un loc în altul. Cumva ai impresia că totul devine mult mai aproape. Acum sunt în Hong Kong, respectiv un zbor de 6 ore de la Dubai. Eram în Bangkok până unde zbor 5 ore jumate din Dubai. Acasă, când merg în România, în București, un weekend, îmi ia 4 ore jumate să mă duc acolo, pot să plec joi sau miercuri, să mă întorc duminică. Am avut momente în care m-am întors în București pentru un eveniment, efectiv 36 de ore, am plecat vineri seară, m-am întors duminică dimineață în Dubai. Și chestia asta nu e numai ca ore de zbor, este și ca prețurile biletelor de avion pe care le plătești, cumva, fiind mult mai central. Pentru Europa, Asia și Africa este un lucru minunat. Zboruri relativ scurte, la prețuri foarte ok. Pentru mine, care efectiv mă regăsesc în călătorit și este cu adevărat cea mai mare pasiune a mea, din punctul ăsta de vedere este un loc absolut incredibil. Și ce ziceam mai devreme la începutul videoului, pasiunea mea pentru regiune, pentru Orientul Mijlociu, am putut să-i fac un bine atât de mare copilului din mine care era fascinat de această regiune, pentru că e atât de accesibil geografic să mergi în toate aceste locuri, dar faptul că locuiesc în Dubai a ajutat enorm de mult pentru a putea căpăta aceste experiențe. Bun, și cam asta e topul de cele 5 pros pe care eu pot să le atribui la locuitul în Dubai. Și aș vrea să mai adaug o chestie. Mai este un element foarte important care joacă în tot conceptul și ideea de lifestyle, este siguranța pe care o ai în Dubai. Îmi cunosc privilegiile și știu că în orice oraș, în orice loc m-aș afla, când sunt de unul singur și când sunt cu oameni, în orice context, știu că mă aflu în cel mai privilegiat grup demografic, ca să spun așa. Dar cu toate acestea, safety-ul pe care îl ai în Dubai se simte și pentru cei ca mine. Adică știu că pot să merg, nu știu frate, cu telefonul în mână sau cu portofelul în buzunar, fără să-mi fie frică că vine unul pe motocicletă, cum vine la Londra și îți fură telefonul din mână și a fugit și peste 2 zile îl vezi în China, în Shenzhen, mai ești chiar în spatele meu, la vânzare la marketuri de astea dubioase. Acest element de safety pentru oricine este priceless până la urmă, mai ales în lumea în care trăim astăzi și văzând cum am spus tot ce se întâmplă în Europa, să ai elementul ăsta de safety în viața ta, în lifestyle-ul tău, este un bonus, o valoare adăugată incredibilă. Continuând cu aspectele negative la viața în Dubai, ca și orice oraș, Dubaiul poate să pară super paradiziac și este din multe puncte de vedere.
numai că este un oraș care are și el plusuri și minusuri. Deci, mă rog, trecând la treabă, 1. Cât de busy este acest oraș. Este incredibil. Nu uităm evident că a fost în fiecare an este unul dintre cele mai vizitate orașe din lume, este destinația numărul 1 pe TripAdvisor, cea mai populară pentru turiști. Aeroportul din Dubai este al doilea cel mai busy aeroport din lume, după aeroportul din Atlanta. Toți factorii ăștia evident duc la un overcrowding uneori al Dubaiului, adică de multe ori ca să ajungi dintr-un loc în altul, fie trebuie să, nu știu, dacă ești într-un loc turistic cum e la Fântâni sau la Dubai Mall, fie trebuie să treci prin zeci, sute, cred, de mii de oameni uneori, sau dacă ești în trafic trebuie să stai blocat cu orele în trafic. Pentru că, sunt și foarte mulți turiști și, până la urmă, în ultimii ani, de când cu toate evenimentele mondiale, sunt și foarte mulți oameni care s-au mutat în număr foarte mare în Dubai și acest inconveniență duce și la problema numărul 2, de fapt, care este traficul din Dubai. Fără nicio glumă, pur și simplu nu te miști. Nu e că nu te miști pe o stradă mică care e înfundată, cum ai, nu știu, în Europa. Nu te miști pe Sheikh Zayed Road, nu te miști pe o stradă care are, pe o autostradă de fapt, care are câte 7, 8, 9 benzi pe fiecare sens. Și când vezi genul ăsta de trafic, stai și te gândești, unde încape toată lumea asta? Unde încape toată lumea în orașul ăsta? După te uiți, când ești, de exemplu, ce ziceam, pe Sheikh Zayed Road, după te uiți la metrou care trece deasupra, știți? Sigur l-ați văzut cei care ați fost în Dubai. Și te uiți cu atenție la ora 7, 6 seara și vezi efectiv oameni sardine. Deci sunt așa blocați toți în metrou. La anumite stații unde este mai busy, ai poliția care așteaptă și stafful de la metrou care așteaptă la ieșirea metroului să te tragă efectiv din metrou ca să ai loc, să te miști acolo prin cât de mulți oameni sunt. Deci să trebuie să iei o marjă de eroare uneori de o oră și ceva ca să ajungi dintr-un loc în altul. Nu-ți vine să faci chestia asta, devii foarte letargic ca să... Wow! Ați văzut? Cred că ați văzut acel fluture și voi. M-am întors, îmi pare rău. Deja, cum ziceam, devii foarte letargic uneori pentru că pur și simplu nu ai chef să faci anumite lucruri, să mergi în anumite zone, pentru că știi că te confrunți cu o oră de trafic în dus, o oră de trafic la întors uneori. Iar acest trafic cumva se leagă și cu o altă problemă, în general a orașelor din Orientul Mijlociu, dependența de mașini. Acum, Dubaiul s-a schimbat cu siguranță foarte mult în ultimii ani și nu mai este acea dependență absolută de mașini odată ce te afli în anumite cartiere. Numai că, în continuare, deplasatul între cartiere și între zone a orașului rămâne o provocare, rămâne o chestie complicată dacă nu ai mașină sau dacă nu vrei să iei un taxi. Sau dacă vrei să iei metrou, de obicei trebuie să iei taxiul până la stația de metrou, ceea ce cumva nu prea are sens. Nu știu, o chestie pe care mă enervează foarte tare să fac dacă treci la metrou ca să mai bat trafic un pic. Eu personal aș vrea să zic că duc o viață destul de europeană în Dubai pentru că stau foarte central, zona downtown îmi este simplu să mă deplasez cu bicicleta și asta este modul meu preferat de transport și cumva cam toate interesele mele în Dubai sunt în zona downtown, de-aia nu merg, știu, foarte rar o să mă vedeți prin Marina sau așa și cumva mă deplasez foarte ușor, pe jos sau pe bicicletă. E foarte ușor să închiriez mașină dacă merg la un hike, dacă merg în afara Dubaiului, dacă merg la Abu Dhabi, dacă fac orice activitate, dacă filmez un vlog pentru voi. Deci mi-e mult mai ușor să închiriez o mașină decât să am o mașină pe care aș utiliza-o după foarte des și care cred că pur și simplu mi-ar face viața mai inconvenient, de fapt. Acum, o altă chestie destul de enervantă pentru cineva care stă acolo este să vezi cât de scump a devenit să faci anumite lucruri datorită numărului incredibil de turiști care vin în Dubai. Și aici mă refer de la restaurante, de la experiențe, nu știu, să mergi pur și simplu și la o plajă sau să mergi la Atlantis. Lucruri care ar trebui să fie niște plăceri simple, ca să le spun așa, acum au devenit extrem de overpriced pentru că sunt foarte mulți turiști care evident că dau banii, evident că plătesc banii, adică ai plătit toți banii să vii în Dubai în vacanță, normal că o să mai plătești 100-200 de euro în plus să faci o experiență de genul. One thing to think about este că da, într-adevăr este destul de enervant să știi că cumva plătești prețuri de turist pentru lucruri care la sfârșitul zilei nu ar trebui să fie atât de scumpe.
Și am ajuns și la ultimul dezavantaj, ca să spun așa, și la finalul aproape al acestui mini-podcast. Un lucru peste care practic nu poți să treci este vremea vara. Ca să-l pun oficial ca și dezavantaj, este o experiență absolut ca niciunde altundeva. Pot să spun cu mare încredere că nu cred că există multe locuri pe planetă unde căldura se resimte atât de puternic vara ca Dubaiul și orașele din Golf. Multă lume crede că Dubaiul mereu are o vreme super dry, că e foarte uscat, că măcar nu e genul ăla de căldură umedă, știi cum zice lumea, că da, prefer să ai căldură uscată decât căldură umedă. Bun, nu e așa. Golful, vara, se supraîncălzește datorită temperaturii foarte ridicate și, în consecință, toate orașele de pe coastă devin foarte umede. Dubaiul, vara, are umiditate de 70, 80, 90%. Eu mi-am amintesc când m-am mutat, am plecat, era septembrie, da? Septembrie 2023, sfârșit de august, mă rog. Și îmi amintesc că erau 43-44 de grade, dar cu 85% umiditate. Real feel, la vreme, în ziua aia, erau 56 de grade. Asta era ziua 2 după mutare. Cred că creierul uman, și prietenii mei cu care mai vorbesc despre asta o să vedă că mereu zic chestia asta, numai că creierul nostru nu poate să perceapă ce înseamnă 56 de grade până experimentezi 56 de grade pe pielea ta. Pentru că n-ai cum, nu înțelegi. Du-te într-o saună, stai o oră acolo și așa practic te simți stând o oră afară în Dubai. Nu ai cum. Ce tare în schimb vara este că este foarte gol. Orașul este foarte gol, nu sunt sutele de mii de turiști pe care le vezi în lunile de iarnă, nu prea e trafic, e și vacanță de vară, copiii nu sunt la școală. Deci sunt anumiți factori care totuși, nu știu, parcă îi dau orașului cumva o altă identitate, o identitate mai peaceful față de Dubaiul la care eu sau voi vă puteți gândi. Și acum mai e încă o chestie, sunt foarte mulți oameni care vara pleacă din Dubai și până acum eu am fost unul dintre ei. Este o șansă foarte bună ca odată ce te muți în Dubai să nu trebuiască să locuiești vara acolo, atâta timp cât ai un job care îți permite să fii flexibil. Sunt șanse bune să nu petreci neapărat vara pe căldurile alea. Deci, prietenii mei, ca să vă fac un rezumat la ce tocmai am discutat și la lista de avantaje și dezavantaje a vieții în Dubai, avantajele sunt clar cât de convenient este totul, vremea, lifestyle-ul și siguranța, safety-ul pe care îl ai în Dubai, după sistemul de taxare și finanțele personale și, nu în ultimul rând, poziționarea geografică a orașului și ale Emiratelor în general. Acum, pentru dezavantaje, lucrurile pe care le-am discutat a fost cât de busy este Dubaiul în general și problema de overcrowding, traficul și cât de greu e să ajungi dintr-un loc în altul, mai ales în plin sezon și mai ales la orele de vârf. Dependența de mașini este una dintre cele mai mari probleme și unul dintre principalele dezavantaje la locuit în Dubai. O altă problemă este și cât de scump este să te bucuri de orașul tău, mai ales în plin sezon, pentru că trebuie să plătești prețuri mega overpriced de turist și, nu în ultimul rând, vremea în Dubai pe timp de vară. Astea sunt cele 5 avantaje și 5 dezavantaje ale vieții în Dubai. Vreau să-mi spuneți în comentarii dacă ați fost în Dubai și dacă ați experimentat și voi pe o ședere scurtă sau, evident, dacă sunteți based în Dubai de mai mulți ani și voi sunteți de acord cu genul acesta de avantaje și dezavantaje și, cel mai important, ce ați mai adăuga la această listă. Chit că sunt probleme, chit că sunt chestii de bine, vreau să-mi spuneți ce credeți voi în opinia voastră că aș fi putut rata sau lucruri la care nu m-am gândit. Vreau să vă mulțumesc că m-ați ascultat, că am putut să împărtășesc cu voi câteva lucruri pe care eu le consider foarte importante pentru cei care o să considere la un moment dat o mutare în Dubai. Și dacă vreți mai multe videouri de genul cu experiențele personale din Dubai, cu lucruri pe care le-am învățat de acolo,
Vreau să vă ajut cu drag și pot fără nicio problemă să fac mai multe videouri ca acestea în viitor. Susținerea voastră printr-un like, printr-un share, printr-un subscribe mă ajută enorm de mult ca să continui să pot să fac genul acesta de videouri, mai ales din locuri în acestea incredibile cum este cel de aici unde mă aflu în Hong Kong și evident să împărtășesc toate aceste experiențe cu voi. Vă mulțumesc din suflet și ne vedem în episodul următor. Vă pup!